Salutare lume, ce faceți? Eu sunt Vlad, astăzi am revenit cu un nou clip. Astăzi vom filma 10 lucruri care îmi plac mie la mașina mea. Nu uitați să-mi dați și un follow pe Insta, este undeva pe aici, un subscribe și haideți să trecem la treabă. Deci, prima chestie care îmi place la mașină este design exterior, deoarece chiar dacă este break, îmi place că tot are tentativa aceea de sportivitate. Pot să un pic și mașina. Îmi place că are și farurile cu LED și panoramic, o să vi-l arăt puțin mai târziu, care dă un plus de sportivitate mașinii. Ce mai place la ea mai este faptul că are suspensia de M, este mai lăsată față de suspensia de fabrică. O să tragem niște cadre puțin mai încolo și cam atât aș putea să adaug la design exterior. Haideți să vă arăt și cât de lăsată este mașina, cu suspensia M adaptivă de fabrică. Eu zic că este decent față de suspensia stock. Ce mai îmi place la mașină este faptul că este BMW și automat are tracțiune în spate, ceea ce îmi place pentru că mai o dai în drifturi, în curbe în astea, nu place să mă învârt să fac cerculețe, dar într-o curbă în ceva îmi place să scârți. Mă rog, treaba asta nu prea ține cu buzunarul pentru că se duc cauciucurile destul de repede și chestia asta afectează buzunarul, bineînțeles. Pe punctul 3 aș putea să pun puterea mașinii. Este un motor de 2.0 motorină și de fabrică are 184 de cai. Am mai făcut eu mici modificări, ca să le spun. Mă rog, am făcut în stage 1 și a dus mașina în 225-230 de cai. Nu știu exact încă, sunt nerăbdător, vreau și să pun mașina pe dyno, că n-am apucat. Să vedem ce putere o să scoată. Dar pentru asta o să facem un clip separat când o să mă duc cu mașina la dyno. O să vedem ce putere o să scoată. Pe punctul 4 aș putea să adaug spațiul la volan. Să vedeți cât de încăpătare este mașina. Na, prin break e normal să fie încăpătare. Deci uitați cât spațiu la volan. Și la mâini și la tot. Și în spate încă se stă confortabil. Mă rog, avem niște bagaje, nu contează. Să vă arăt un pic și interiorul mașinii. Este volanul DM, panoramicul. Pe locul 5 aș putea să adaug consumul mașinii. Fiind un motor de 2.0 diesel, automat, cred că majoritatea vă aștepta să consume puțin, ceea ce este adevărat. Consumul mix este undeva la 6,5-7, deci eu zic că este destul de ok. La punctul 6 aș putea să pun sistemul de sonorizare. Este sistemul Hi-Fi, nu este el Harman Kardon sau eu știu ce, dar este destul de ok cât să ai și bas, să ai și calitate, să ai tot ce vrei. Îți ții un pic urechile dacă asculti muzica la maxim, deci mai mult nu cred că ai avea nevoie. Pe ultimul loc o să pun evacuarea, care îmi place foarte mult. Haideți să o și pornim, să vedem cum se aude. Du-te în spate să filmezi un pic evacuarea. Nu știu cum mi se pare că se aude, mai ales pe filmare e prima oară când filmez. Să văd cum se aude, sunt și eu curios. Mie mi se pare personal că se aude destul de bine pentru un motor de 2.0 diesel. Cam atât și cu clipul de astăzi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Puteți dați un follow și prietenii mele pentru că mă ajută foarte mult cu editatul și cu filmatul. Puteți să îmi spuneți și părerea voastră în comentarii legat de mașină, ce vă place vouă la ea. Și eu m-am dus. Pa!